ce fac e forținii. Alerg toată ziua, nu țin cont de opinii. Sunt prea forță forținii. Eu dau toată noaptea, o iau razna vecinii. Și fac banii forținii. Am venit, am mutat, am dispărut ca Houdini. Am viteza luminii. Nu poți să ții pasul, știi că noi suntem primii. Dacă așa o simt, eu nu tac, o să o spun. Am ajuns primul, voi încă sunteți pe drum. Am bag în rasa, sfura mandarin sau zaitun. Ăștia râdeau de mine, acum am viața parfum. Și îmi merge avion, no, niciun efort. Escabrion, nu mai scot din sport. Femeia model, o dura un resort. Și fără sunt huge, m-am uitat pe raport. Pentru că tot ce fac e forținii. Că tot țin așa până fac un mili. Mă vorbești cam prost, dar merge bine. Nu te supăra, nu e vina mea, yeah. Tot ce fac e forținii. Alerg toată ziua, nu țin cont de opinii. Sunt prea forță forținii. Dau toată noaptea, o iau la vecinii. Și fac banii forținii. Am venit, am mutat, am dispărut ca Houdini. Am viteza luminii. Nu poți să ții pasul, știi că noi suntem primii. Camera record start, am un DOP smart. Telefonul pe smart, e mereu ocupat. Am muncit de ani și am fost la constant. Acum se întreabă cum fac banii instant. Am un Mustang, mănâncă din asfalt. Femeia în dreapta a fost cu mine din start. 1.60, dar sunt la nivel înalt. Eu și frații mei avem succesul garantat. Pentru că tot ce fac e forținii. Eu tot țin așa până fac un mili. Mă vorbești ca prost, dar merge bine. Nu te supăra, nu e vina mea, yeah. Tot ce fac e forținii. Alerg toată ziua, nu țin cont de opinii. Sunt prea forță forținii. Eu dau toată noaptea, o iau raza vecinii. Și fac banii forținii. Am venit, am mutat, dispărut ca Houdini. Am viteza luminii. O să fim bază, știi că noi suntem primii. Azi că am luat o razna cât timp am fost plecat. S-a întors trepărul vostru preferat. Parfumat, aranjat, frezat. Am luat kilu, am bătut palma, am facturat. Mă sună femeia, trec pe modul silențios. Postează pe Insta, vrea să mă facă gelos. Nu sunt fiu gelos când am buzunarul gros. Îmi permit orice, cumpăr toți bani jos. Vine boss, ai tu pe ai orgoliu. Dar buzunarul tău poartă doliu. Stau cu quick în studio pe fotoliu. Încă un hit în portofoliu. Tot ce fac e forținii. Alerg toată ziua, nu țin cont de opinii. Sunt prea forță forținii. Eu dau toată noaptea, o iau razna vecinii. Și fac banii forținii. Am venit, am rupt, am dispărut ca Houdini. Am viteza luminii. Nu poți să ții pasul, știi că noi suntem primii. Dia e prea dulce, haterii fac diabet. Am faima, am swag-ul, pe smart-ul, check. M-au chemat băieții la studio, m-am dus direct. Termin piesa înainte să o încep. Vrei să ies cu tine și ți-am dat direct check. Te-ai supărat, te-am văzut, ești cam fiert. Șefa din gang nu mai e un secret. Când lansăm o piesă, ro alert. Tot ce fac e forținii. Alerg toată ziua, nu țin cont de opinii. Sunt prea forță forținii. Eu dau toată noaptea, o iau raza vecinii. Și fac banii forținii. Am venit, am rupt, am dispărut ca Houdini. Am viteza luminii. Nu poți să ții pasul, știi că noi suntem primii. De ce ești poți omorât? Când mă vezi te uiți urât, îți bagi unghia în gât. Din urât s-am coborât, aseară m-am omorât. N-am timp de păjară, făjară. Ce am eu în cap nu se învață la școală. Niciun dosar, dar ești un pic pe nară. Te pup, îți urez o seară. Da, eu sunt ăla. Sherry controlează zona. Boară pe mine, zici că sunt corona. Vrei să mă spargeți, doar eu am parola. Copiii mei, eu sunt bona. Hai la culcare că s-a făcut ora. Sunt originalul, voi sunteți doar clona. Timpul meu scump, Rolex Daytona. Nu am somn, am filme în cap, sunt loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta
face eu fac coc, face eu fac coc, coc, face eu fac coc, face eu fac coc, face eu fac coc. Am spate dam și față, mi-e dor să-mi iau o vacanță. Nu e nicio aroganță, dar știi că am prea multă prestanță. Tic-tac, tac, tic-tac, bum, bum, bam, bam. Nu-mi par sosul cu nimeni, vrei ceva, n-am. Mă simt ca în GTA, da, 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 da. Am dat un tun, m-am scos plecat de jos, ăștia râdeau, acum o dau la întors. În conturi am valute, norocul scris în frunte. Haterii să discute, fratele vostru rupe. Nu am somn, am filme în cap și loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta tot a meu e soto. Buzunarul plin, banii vin la mine pronto. Coc, face eu fac coc, face eu fac coc, face eu fac coc, coc, face eu fac coc, face eu fac coc, face eu fac coc. Mă mișc, finuț, produc, bănuți. Mă vezi, saluți. Știu că pe ascuns mă asculti. Noroc, strănuți, intru în ei sunt toți pierduți. Când gamii le dă sin, se fac nevăzuți. Că fac ce vreau pe mine. Gami e pimp, tu ești un simp. Încă n-ai plecat, Gami a ajuns la timp. Despre mine mănânci, bon apetit. Nu am somn, am filme în cap, sunt loco. Știi că nu fac lei, eu fac coco. Anul ăsta tot a meu e soto. Buzunarul plin, banii vin la mine pronto. Coc, face eu fac coc, face eu fac coc, face eu fac coc, coc, face eu fac coc, face eu fac coc, face eu fac coc. Flow avansată, fighting am intrat și am luat imediat. Banii pe carte, îmi știu din start. Din ziua întâi am spate, cum am intrat, am pus la tocate. Cum am văzut deja m-am studiat, sunt de invidiat. Ia unui cap, non dai cu ai making-ul e blindat. Coc, face eu fac coc, face eu fac coc, face eu fac coc, coc, face eu fac coc, face eu fac coc, face eu fac coc. Fraților, noi am fost 5 Gang și ăsta a fost John Cena. Clipul în regia lui Nesca, care este probabil cel mai bun clip anunțul de până acum. Vreau să facem câteva anunțuri la final de video. În primul rând, vreau să lăsați acum în comentarii cine credeți că a avut cea mai fire party. Pei, Mădărin, eu, Gami sau Dia, care a avut o parte monstru, dacă mă întrebați pe mine. Lăsați acum în comentarii cine a dat-o cel mai bine. În al doilea rând, am scos mărci nou pe site. Avem această jachetă de training care vine alături de niște pantaloni de training 5 Gang, un mărci super mișto, doar pe shop-ul 5gang.ro. Și în al treilea rând, De mărțul meu, tricou meu, tricou cu bum. Am tot tricou cu bum, da. bum, Băi, nu? un tun, dar probabil că cel mai important lucru pe care vreau să-l anunț e că tot acest clip a fost cumva o provocare. O provocare venită din partea prietenilor noștri de la ORX, care văzându-ne în clipurile trecute, flexându-ne cu tot felul de chestii scumpe, ne-au provocat să facem un clip cu lucruri affordable. Și noi am acceptat provocarea și zic că ne-am descurcat destul de bine, nu că le știți că noi ne descurcăm, nu se putea altfel. Am făcut acest clip cu câteva produse cumpărate de ORX, produse pe care le dăm ouă alături de ORX, în cel mai mare giveaway pe care 5 Gang le-a făcut vreodată. Vorbim aici de trotineta electrică, vorbim de consolă, vorbim de toate produsele pe care eu s-a făcut. E un giveaway huge și uitați cum puteți să vă înscrieți. Aveți un link în descriere, intrați pe link-ul din descriere, lăsați în comentarii de ce v-ați dori să câștigați aceste produse, la ce vreți să le folosiți și comentariile cele mai creative vor câștiga produse. De asemenea, vă rog să fiți abonați la Pei, la Mădărin, la mine, la canalul 5 Gang, la Gami, la Dia, total la 6 canale de YouTube, vă rog să fiți abonați și ca întotdeauna vă mulțumim care ne-ați urmărit, care urmează un an foarte mișto. Asta este prima din o serie de multe piese care vor ieși anul acesta. Ne vedem și prin țară într-o grămadă de concerte și evenimente. Se anunță un an foarte bun. Vă mulțumim că sunteți alături de noi. Noi am fost 5 Gang, eu la 12 și am terminat filmarea, așa că Ce le-a fost să
își ia mașină de 70 de euro pe care de altfel sunt convins, are bani mulți. Focus, focus, apar banii, cinstele ca sultanii, bag un stories din money, sunt cu five gang-ul sus pe scenă, n-a semnal.